toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Suntem alături de Frunză și de Nica. Și suntem... Trebuia să mă conect mai repede. Ne-a dat flash la fraieri. Avem aici deci, very ușor. Bă, du-te mă. Ăștia dau pe smoke, ești prost. Hai, vali pe asta. Da. Auto tips and tricks. Bă, boule. Am stat să dau bloc. Ești chiar prost. Eu mai ți-a răspuns. Mamă, băi, mă rog. Bravo. Hai, bravo. Bă, ce bun ești tu! Bă, dar bun ești, mă, tu! Cine te-a învățat să joci așa bine? Uite ce chiar e ultimul AFK. Ia uite. Propus! Hai să-ți dăm 5 lei să suși pula mai mult. Dacă mai dăm 5 lei pentru cuvinte de introducere noi. Merge filmarea. Se n-ai colat 5. Hai că fac și eu gen 3-ul. Gian Traiu. Kill-uri. Bine, nici n-am jucat. Nici. Iau de aici, vali. Să moară familia ta și morții, mătii și copiii. Ai oprit filmarea, nu? Mi-a dat flash. Să-mi fac pula. Bă, uite-te și tu, n-am cu cine să fac pula în el de joc, că nu pot să joc. Curatatul ăsta, dă-te în morții, mătii, de aici. De ce mă ceare? Uite-te și tu, se bagă în fața mea. Ești prost sau faci pe prost? Uite să-l vezi runda viitoare, să vezi cum face. Ia, să te uiți pe galben. Sau ce pula mea culoare. Păi stai că l-omor eu acum, că nu vreau să dau bani. Ia, fierne, lasă-l. Aoleu, stai că trebuie. Ia, uite, fierne la el. Ia, hai că mă bag și... Ia trage și tu în el. Nu, că eu mi-au cooldown, că am tras de Mersi. Haide bă, lasă și mie un kill. Ce mă? Nu l-ai văzut pe la spate, mă, fierete. Hai, nu era, dar nu. Mamă. Cu aia. Dai de plant, că am fugit de acolo în față. Aici în stânga. Lasă-mă că eu mă duc după el. Vai, smoke, dai ninja. Te lasă să-i dai defuse, ești prost. Nu știam unde e. Crezi că ăștia ne asă în 14 runde și după dau mare comeback. Da. Asta e ultima rundă, nu? Da. Perfect, îmi iau nigheu. Bă, aveam și eu 3 fraguri. Mai rând de restul. Da, oricum mai multe MVP-uri ca Ciucanas. Și eu. Toți indestructibili, bă! Vrea să joace? Mă, ce prost ești! Mă, ce prost! Știe să cisă goul!
Ce-a zis mă ăla? Așa, hai mă, Nica, că te las să te omori acum. Stai un pic că mi-a trimis muistul ăsta de baterie, nu să vii afară cu biclă, să suși pe la baterie. Dar treaba n-am de făcut. Bă, unde te duci, mă, ești terminat? Nu știu unde sunt, că nu-i bine. Haide mă! Insane humaneria! Trebuie să te omoară, boule. Hai ce să Îl omoară în ultima... Îl omoară în ultima... Ia pune-te în fața lui. Pune-te Bă, în... dai 720 de la... Tare bunișnica. Mie îmi place să dai de ăștia așa. Poate mă fac gol nova 3 acum. Cam multe câștigate și că... N-ai pierdut unul mai devreme cu mine. Și poți să ranchezi pe unul. Bă, și de cred că o să avem și noi ce să facem. Dacă eu dau comand. Cui? Ălora. Dar ce ți-au să dai coment? Ce prost e galben. Știu, mie spui. Bine. Turu. Uite ce prost e. Uite ce prost e. Uite-te la el, fiane, să vezi că intră în mine. Cine e ce să-i dau dacă ai, nu? Bă, ia sunt bază, vreau și eu. Ce prost e să mă între ei. Uite, vezi, am aici dovada! Poate mi-e o mare cotă. Fotolez este. Cine e albastru? A, nu știu. Chiar e pe unul pe aici, mă. Mai filmezi? Da. Dar cine stă pe la tine? Mihai, să-ți fac și eu 2 kg, te rog. A, dar ia o Acer ăla pe toți. Ce v-a făcut ăla? Am luat pula lui. Am bombă, Iar plătit. meu, Mihai. Iar meu acau ăla. Și ce vrei să fac? Să-mi dai un coment. Nici eu. Ăștia cred că se echipă, mă. Păi sunt. Mă, ce? Dacă ar fi 4. Bă! Ăla s-a dus să ia pe aia din bază. Uite ce terminat. Moldoveanule, să-mi bag pula în familia ta determinat. Păi și eu la fel mă făceam. Ce zic, mă, ești ea? Aoleu, eu sunt cu topitul pe ăsta în spate. Ui, stai. Mi-a dat capul. MG1! Gol 3! Gol 3! Trebuia să mă registrez. Las că te-am eu.
Serios? Da, Ești MG1? da. Nu te cred că eram tare. Nu o să mă... Baftă băieții.